Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Sick Art Handmade. În materialul de astăzi vreau să vă arăt cum am realizat o floare gigant din hârtie cartonată de culoare albă. Pentru acest lucru am avut nevoie de hârtie cartonată de calitate, de culoare albă, de hârtie creponată, neagră, pentru că floarea a trebuit să fie în alb și negru, de un suport pe care să o fixez la final. Am folosit pentru lipit pistolul cu silicon, da? Ca și ustensile am avut nevoie de foarfecă, de riglă, de un creion, lucruri absolut esențiale, un clește pentru a tăia sârma de modelat, sârmă de modelat pe care am folosit-o pentru realizarea staminelor, pentru că pe ea am aplicat cristale, așa se numesc, dar dintr-un material transparent, gen sticlă sau un plastic rezistent, nu știu, dar sunt foarte shiny și foarte frumoase. Și m-am apucat de treabă. Nu v-am arătat practic tot materialul de la început, tocmai pentru a scurta puțin timpul acestui video, pentru că întotdeauna timpul este cel mai important și atunci pentru a crea un video ca timp optim, da, trebuie să mă încadrez cumva în anumite minute. Și atunci despre prima fază am să vă spun în cuvinte ce și cum, dar acum vreau să vorbesc strict despre realizarea acestei flori. În primul rând, atunci când realizăm o floare de dimensiuni mari, trebuie să stabilim care este lungimea acestei flori, mărimea ei. Fiind rotundă, ea ca și formă, clar ne vom gândi că pentru a o putea măsura ne vom gândi la un cerc și vom stabili diametru. Cel puțin eu așa am gândit lucru și după ce stabilim diametru, împărțim acel diametru la 2 și practic aceea va fi lungimea petalei de la bază. Și să nu uităm că lungimea petalei de la bază practic ne dă mărimea florii, pentru că după ce am stabilit cât de mare trebuie să fie petala de la baza florii, vom merge cu petalele în ordine descrescătoare ca și mărime. Adică dacă la baza florii am o petală de 30 de centimetri, pe rândul 2, imediat, în ordine descrescătoare, da, voi avea o petală de 25 de centimetri. Pe rândul 3, în ordine descrescătoare, deci spre vârful florii, spre mijlocul florii, voi avea o petală de 15 centimetri. Adică vom scădea dimensiunea petalei, să zicem, din 5 în 5 cm sau din 3 în 3 cm, în funcție de cum ne dorim. Eu mi-am creat tipare pentru fiecare tip de petală. Am fost foarte atentă la detalii în sensul că trebuie să, la baza petalei întotdeauna trebuie să tai cam 2-3 cm sau 4 cm în funcție de cum e petala și apoi să pliez și să lipesc cu silicon, tocmai pentru a da o formă cât mai reală petalei. Este o tehnică de lucru. Iată, aici chiar vă arăt și trebuie să ținem cont de această dimensiune, pentru că este foarte important să tăiem corect și să lipim corect, să îndepărtăm
surplusul de material și de carton, dar și de silicon, pentru a da o față foarte îngrijită rezultatului final și pentru a ieși uniform fiecare rând de petale. Este foarte important lucrul ăsta. Și acest lucru îl vedeți chiar aici în secvențele acestea. După care lipesc acest rând de petale. Eu am făcut cam 5 petale pe fiecare rând. Acum, în funcție de cât de bogată vrem să iasă floarea, putem să punem cât mai multe petale. După ce am lipit toate petalele, le asamblez pe floare. Ați văzut în imagini cum arată floarea inițial, da? Suportul l-am făcut pe un mosor reutilizând de fapt un mosor de la o rolă de prosoape de bucătărie. Știți că eu sunt adepta reciclării materialelor și reutilizez tot ceea ce pot să reutilizez atunci când există această posibilitate și pe mine mă ajută, da? Și estetic este totul frumos. Așa arată floarea. Rozeta am realizat-o pe dintr-un suport de polistiren, dintr-o bilă de polistiren. Am tăiat pe jumătate bila de polistiren și pe ea am lipit staminele pe care le-am realizat din hârtie creponată neagră, iar vârfurile le-am pictat cu culoare acrilică albă, în care am pus un pic de aracet pentru a fixa culoarea. Iar în aceste imagini, în linii mari, vă arăt cum mi-am realizat staminele. Am folosit o sârmă de modelat foarte bună calitativ, pentru că nu vreau ca ea să ruginească în timp, și pe ea am aplicat cu silicon cald, am aplicat aceste diamante shiny, să zicem așa, dintr-un material de plastic sau sticlă, și rezultatul a fost absolut minunat. După care le-am montat în mijlocul florii. Iar rezultatul îl veți vedea imediat în fotografii, este absolut minunat. Suportul pe care eu am fixat această floare este unul negru, pentru că am ales să fac în alb și negru această culoare și atunci totul a trebuit să fie negru. Și iată, mai am încă două dispozitive în care pot să fixez alte două flori. Așa încât acesta a fost materialul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut și ați petrecut timp util alături de mine, nu uitați să dați un like acestui material, să vă abonați la canalul meu de YouTube și să încercați să realizați astfel de flori pe diferite materiale, dar ținând cont de dimensiuni. Până la următorul video tutorial, vă doresc multă sănătate, spor la treabă și numai bine!